De când mă știu, mi-au plăcut plantele. Mi-au plăcut plantele, am avut flori în apartament, și când am avut grădina, noi am mai încercat, până să ne ocupăm de casă, agricultură din asta. Am mai plantat porumb, cartofi pe aici, pe terenul ăsta. Dar grădinărit, de când ne-am apucat de casă, am luat-o ușurel, cu internetul, cu studiat problema și să învățăm. Care e motivul pentru care vă cultivați, din câte văd, o varietate destul de mare de legume și fructe? Păi nu cred că este un motiv. Ne place și am încercat să, dacă tot facem o activitate de genul ăsta, să acoperim ceea ce consumăm. O roșie, un ardel, o păstaie, mai cu rezultate, mai cu... Preferați să mâncați, vă simțiți mai bine când mâncați din propria grădină? Da, este... Aveți o siguranță mai mare decât ceea ce cumpărați din comerț, probabil, nu? Deci, sunt mai gustoase, ne plac mai mult roșiile care le cultivăm soiuri care ne plac, ne facem răsadurile și cultivăm ceea ce știm că ne place, ca și gust, ca să aibă pulpă, că soția face tot felul de conserve pe iarnă și să aibă din ce face, că de asta noi cultivăm, l-am văzut și eu, cultivăm puțini roșii sherry, pentru că din alea nu poți să faci suc de roșii sau alte conserve, dar din roșii din astea care sunt mai mari, cu pulpă și din asta poți să faci. Uite, anul ăsta am încercat bamele, cred că abia aștept să văd cum înfloresc, că nici n-am văzut cum înfloresc bamele până acum, nici n-am văzut cum arată planta, deci... E o plantă mai sudică, din câte știu. Da. Și dacă vezi, ăștia cred că sunt deja boboce de floare. Uite, am... Da. Asta ca și cultura a doua. Produceți doar pentru familie, nu? Numai pentru familie. Numai pentru familie. Aveți copii? Da. Da? Am copii, copiii nu socializează pe tema asta cu noi. Da? Nu sunt încântați de... Nu vor. Nu vor și o zis că e mai comod să cumpere, să nu știu ce, decât să le trimitem, să nu. Nu sunt în zonă, să înțeleg. Nici nu sunt în zonă, nu sunt cu noi, dar noi ne-am oferit să le trimitem și băiatul cel mare e la Iași. Ar fi comod să-i trimiți și așa, dar nu. Mai ales că sunt produse sănătoase, da. Care știți dumneavoastră. I-am trimis într-un an o găletușă de cireșe și au zis că i-am trimis toată piața. Prea multe, da? Și înseamnă că sunt mai gingași la mâncare. Da. Cred că mănâncă bine, dar mănâncă și ei, ce le place lor. Și... Ați spus că vă faceți singur răsadurile. Care e motivul pentru care vi le faceți? Acolo chiar am un motiv întemeiat, că am cumpărat într-un an, că am pierdut răsadurile și am cumpărat răsaduri de ardei. Și eu le pun, cum știu, văd că chixez și eu acum, dar aveam, unde știam că am gogoșare, aveam și ardei iuți și de toate felurile. Deci erau amestecate. Amestecate și nu erau ceea ce solicitam ca și plantă. Am înțeles. Și preferați să aveți soiurile dumneavoastră? Da, eu le verific. Am mai cumpărat sămânță, dar în general mă uit, îmi place o roșie sau un ardel. Strângeți sămânță, o păstrați pentru anul următor și faceți... Da. Și uite, ardel. E frumușel. Da. Foarte frumos. Nu o să coc, nu știu de ce, unde... Începeți mai timpuriu cu răsadurile? Da. Răsadurile de ardei undeva la mijlocul februarie, undeva să fie sâmbătă, depinde cum pică sâmbătă, ca să fiu liber să mă ocup așa în tihnă cu pregătitul lor, iar răsadurile de roșii undeva la mijlocul martie. Am înțeles. Da. Să înțeleg că și lucrați, nu? Și ceea ce faceți aici, faceți în timpul liber. În timpul liber, da. Nu fac răsaduri de vinite, de praz, pentru că de astea țielin, de astea nu. Că
punem mai puține și în general le cumpăr. Nu... Da, vezi ceea ce spuneam cu spalierul, a plecat în toate părțile. Da, am încerc să-l mai întăresc mâine, când o să fiu pe acasă. Să înțeleg că le consumați și proaspete și o parte din ele le transformați în conserve, da, nu? Pentru sezonul rece, nu? Pentru sezonul când nu există astfel de legume proaspete în grădină. Da, anul ăsta în premieră încerc să facem ceva vegeta. Am uscat niște roșii, în seara asta o să mai pun o serie de roșii la uscat. Am uscat pătrunjel, leuștean, țelin. Deci și legume și condimente, le măcinați și faceți... Da, să încercăm să facem o chestie de genul, n-am făcut niciodată, pentru mâncăruri, da. Da, super. Asta e mai puțin întâlnit în practica artizanală, dar da, interesant. Da, păi, să valorificăm și, tot încercăm fel de chestii și mai noi, mai... Ca și îngrășământ, ce folosiți? Fac compost, deci toată masa vegetală, până acum am folosit și de la plante, dar am renunțat la idei pentru că am ajuns la concluzia că păstrez bolile în... Deci de la plantele cultivate. De la plantele cultivate, da, dar de la iarbă, mai buruieni din astea ce strângem de pe la flori și așa, pun acolo cenuși, mai resturi din bucătărie și fac compostul și ăla e îngrășământ de bază pentru răsaduri la plantat. După aia, ce am mai folosit? Avem avicola aici aproape și aduc de la avicola și facem un macerat, gunoi de pasăre, dar și facem un macerat în apă, îl las vreo 10 zile și udăm cu răsadurile și de 2 ani tot am citit pe net, am mai făcut bragă din drojdii de bere. Interesant, da. Și l-am mai dat. Și ca astea sunt ca îngrășăminte. Iar pentru roșii, la mană, zeamă bordeleză. Și mai nou, lapte. Da. Deci cam astea sunt soluțiile care le folosesc în grădină.